Tocmai ce vin de la întâlnirea cu Călin Donca, seminarul lui plus discuția în particular, și vreau să vă spun ce s-a întâmplat în sală. Pe lângă faptul că exact lângă mine stătea unul cu șosete roz îmbrăcat ca un boschetar când eu arătam așa și că altul s-a luat la ceartă cu Călin în mijlocul seminarului și a plecat, 95% din sala aia au fost oameni de rând cu o gândire de rând. Vor zero risc și 100% garanție că va ieși. Ni s-a arătat contractul pentru investiție și nu sunt eu expert în contracte, eu dau mâna și așa ne înțelegem, dar mie mi s-au părut niște termeni extraordinar de buni. Și sper că nu se supără Călin că împărtășesc chestia asta, dar poate fi o lecție de viață pentru foarte mulți oameni. El a spus acolo că ok, facem contractul cum vreți voi. Pentru că unul a pus o întrebare tâmpită, că după un anumit timp ce-l oprește pe Călin să oprească colaborarea, să oprească parteneriatul. Pentru că în contract nu scrie, n-ai nicio garanție de chestia asta. Și Călin a spus că putem face contractul ăla cum vreți voi, să scriem acolo ce garanție vreți voi. Că el dacă nu vrea să-l respecte, nu-l respectă. Și după mergem în tribunal și ne judecăm ani de zile și vedem cine o să câștige. Și asta e foarte bună lecție de viață pentru toată lumea. Pentru orice afacere vrei să începi, dacă te bazezi pe o bucată de hârtie și nu pe încredere față de omul acela,